Salut și bine ați revenit pe canalul Phone Guru. Astăzi vreau să vă prezint cum puteți dezasambla unul dintre telefoanele aflate în oferta Orange, și anume este vorba despre Orange Fova. Eu știu, dacă aveți ceva probleme cu telefonul, dacă nu vă merge difuzorul sau pur și simplu ați scăpat puțin apă în el, doriți să-l curățați sau doriți să schimbați una dintre componentele telefonului, acest lucru puteți să-l faceți și voi. Nu este deloc complicat și vă voi arăta în cele ce urmează cum puteți face acest lucru. Nu aveți nevoie de mare lucru, este vorba de doar, eu am un mic card de la o cartelă cu ajutorul căruia voi scoate capacul, o șurubelniță normală, subțire, așa, și mai aveți nevoie de o șurubelniță în formă de stea pentru desfacerea șuruburilor. Haideți să-i dăm drumul. Capacul de la telefonul Orange Fova nu este detașabil, dar veți vedea că nu este nici greu de scos. În primul și în primul rând este bine să scoateți cartela și cardul de memorie dacă aveți. Haideți să vedem cum se scoate acest card. Trebuie apăsat puțin, dar se pare că nu iese. Voi încerca cu o șurubelniță. Ok. Și acum pot să accesez lăcașul de card. Asta se întoarce și vom scoate cardul, apăsăm ușor pe el și l-am scos afară. Ok, punem capacul la loc. Iar acum cu acest card plasticat vom introduce ușor. Putem începe de aici, de unde este mufa micro USB. Și vom forța ușor să vedem dacă merge. Trebuie să-i fac puțin loc. Voi încerca cu acea șurubelniță mică care v-am arătat-o. Ok. Și acum am loc să bag și cardul. Este destul de ușor. Atenție să nu forțați foarte tare. Ok, hai să vedem dacă reușim să-l dăm jos. Încă nu.
mai este prins în câteva cleme. Ok. Și iată că am reușit să dăm jos capacul. Mai departe, după cum se observă, avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 șuruburi. Trebuie să desfacem aceste șuruburi. Bineînțeles, vom folosi șurubelnița în stea. Mare atenție să nu pierdeți șuruburile. Pentru că sunt destul de mici și este foarte ușor să le scăpați. Este bine să aveți și o pensetă cu care să le extrageți. Din păcate eu nu am acum penseta. Atenție, avem și un șurub aici, aproape de cupla de la baterie. Să nu dați cu șurubelnița în banda care leagă bateria de placa de bază. Ok. Acesta se pare că nu iese. Era bine să am o pensetă. Deocamdată îl lăsăm acolo. Mai departe. Ok, câte mai avem? Avem pe partea asta la alta. Bun, să vedem dacă le-am extras pe toate. Totdeauna este bine să verificați încă o dată, pentru că dacă uitați unul dintre șuruburi, veți avea surpriza că nu veți putea scoate cadrul din spate. Da, se pare că le-am scos pe toate. Iar acum va trebui să scoatem acest cadru. Pentru aceasta vom folosi din nou cardul plasticat. Și la fel cum am scos capacul, îl vom introduce pe margine și vom forța ușor. Hai să vedem dacă îl putem băga direct. Dacă nu, foarte ușor cu șurubelnița ne facem un pic de loc. Nu este bine să utilizați șurubelnițe, deoarece acestea pot să lase urme pe plastic. Ok, cred că am făcut un pic de loc și da, hai să vedem dacă merge.
Ok, nu trebuie să forțați, doar vă plimbați cu cardul plasticat pe toată circumferința cadrului. Ok, iată că începe să se desfacă frumos. Să vedem dacă vine jos. Da, mai este, se mai ține într-un punct. Da. Și iată, așa cum v-am spus, că am uitat unul dintre șurubul să-l scot, deși am verificat. Ok, și vedeți că nu a ieșit. Bun, haideți să scoatem și acest șurub. Și iată că s-a dat foarte ușor cadrul jos. Bun, să punem deoparte piesele. Repet, cu șuruburile mari, atenție să nu le pierdeți. Și să vedem ce avem. În primul rând, bateria, după cum observăm, este prinsă cu o cuplă pe placa de bază. Cu mare atenție scoatem această cuplă, putem folosi și unghia sau șurubelnița, dar foarte ușor. Eu o voi scoate cu unghia, de preferat este să nu folosim obiecte metalice. Deci observați cupla de la baterie și putem da jos bateria. Ok, pe care o vom pune deoparte. Așa, mai departe, aici în partea de jos avem partea pe care este mufa de încărcare, precum și elementul vibra, acestea le vedem direct. Așa, de asemenea, ea este conectată printr-o bandă cu placa de bază centrală și avem o cuplă pe această bandă. Aceasta o vom desface tot cu unghia. Ok, sper că se observă și tragem ușor banda. Și mai avem o sârmă care face legătura aceasta. De obicei servește pe partea de emisie-recepție, face conexiunea la antenă. Aceasta o vom desface foarte ușor cu ajutorul acestei șurubelnițe. Sper că se observă. Ok, nu mai avem niciun șurub și vom putea scoate această mică plăcuță, tot așa cu cardul plasticat pe care îl vom introduce de desubt. Mare atenție să nu forțați nimic. Această placă este lipită ușor, de aceea cu ajutorul cardului pur și simplu vă plimbați pe dedesubt până se dezlipește.
Ok. Și gata, am reușit să o dăm jos. Ce mai avem pe partea din spate? Aici este microfonul. Deci în cazul în care aveți probleme cu mufa de încărcare sau cu microfonul, va trebui să desfaceți telefonul și să schimbați această componentă. Bun, o vom pune și aceasta deoparte și mergem mai departe. Placa de bază, după cum observăm, are un conector aici care face legătura la antenă și de asemenea avem două cuple. Una este cupla de la display, iar cealaltă este cupla de la touchscreen. Le vom scoate amândouă cu mare atenție, tot cu această șurubelniță. Așa. Vom ridica această cuplă, ok. Și vom scoate ușor cupla afară. Bun. Să trecem la următoarea. Putem încerca și cu unghia. Ok, dacă nu iese foarte ușor cu o șurubelniță sau cu unghia, trageți până iese. Da. Am reușit să o scot. Și după cum observăm, mai avem două șuruburi, unul aici și unul aici. Vom scoate și aceste șuruburi. Ok. Haideți să scoatem și al doilea șurub. Bun. Iar acum putem extrage placa de bază cu atenție și aceasta este ușor lipită. Putem folosi cardul în punctele în care este lipită fără să forțăm. Ok. A ieșit în partea asta. Ok. Și s-a desfăcut și în cea de-a doua parte. De asemenea, trebuie dezlipită și această bandă ușor. Și iată că am dat jos și placa de bază. Ce observăm pe placa de bază? Avem camera foto. De asemenea, mai este un microfon în partea de sus. Sub aceste shielduri sunt diferite piese pe partea de emisie-recepție, precum și procesorul și memoriile. Iar aici avem camera foto frontală, senzorul de proximitate, precum și sloturile pentru card și cartelă SIM. Iar aceasta este modulul cu touchscreen și display. Okay. În cazul în care ați scăpat telefonul și l-ați spart, puteți să vă comandați piesa respectivă și puteți să o schimbați și singur, astfel economisind ceva bani.
Ok, acesta este tutorialul meu pentru ziua de astăzi. Sper să vă fie de folos și promit că voi face pe viitor multe alte tutoriale cu dezasamblarea diferitelor tipuri de telefoane. Dacă v-a plăcut, puteți să vă și abonați.